Pentru programarea difuzorului de parfum prin intermediul dispozitivului mobil se urmăresc următorii pași. Se accesează aplicația Aroma Link, după ce în prealabil a fost descărcată. Prin intermediul Bluetooth se conectează la difuzorul de parfum. Aplicația mobilă va căuta toate dispozitivele care sunt în aria ei de acoperire. În cazul nostru vom alege pe cel de sus, care are semnalul cel mai puternic. Asta înseamnă că este cel mai aproape de noi. În cazul în care ni se cere o parolă, la prima utilizare se va cere o parolă, aceasta este 1, 2, 3, 4 sau 0, 0, 0, 0, 4 de 0, în funcție de ce tip de difuzor avem. Prin accesarea funcției de setare, putem seta zilele în care vrem să funcționeze acest difuzor și prin accesarea primului rând îi arătăm de la ce ore să funcționeze până la ce ore, de exemplu până la ora 19, cât timp să funcționeze, spre exemplu punem 15 secunde și cât timp să fie în pauză. Am pus eu 120 de secunde. Îi dăm salvare și din acest moment difuzorul nostru a început să funcționeze. În cazul în care dorim o difuzare mai puternică a aromei, putem să accesăm și funcția de ventilator. În cazul în care nu dorim acest lucru și dorim ca difuzorul să fie puțin mai silențios, putem să închidem această funcție.